Suntem în gara Anina, lângă vitrina magazinului cu suveniruri, multe din ele nostalgii comuniste. Gara Anina este monument istoric, construit în 1863, capătul liniei Oravița-Anina. În zi de august, mai mulți turiști decât localnici, după ce între două trenuri am vizitat Anina, ne pregătim de embarcare pentru întoarcere la Oravița. Părăsim gara Anina în direcția nord, parcurgând primul sector, Anina-Gârliște. Vom urca pe acest sector lung de 9 km din totalul de 34 km al liniei Oravița-Anina. Vedem coșul făcând parte din ansamblul monumentelor istorice industriale, uzinele de fier Anina, cuprinzând centrala termoelectrică, fabrica de șuruburi, turnătorie laminoare, depozit sulfat de amoniu, fabrica de cărămizi refractare, atelier. Traversăm fosta exploatare minieră Anina cu o haldă de steril și probabil o stație de preparare, vizibile pe partea dreaptă, cu turnul de extracție, acum monument istoric-tehnic, pe partea cealaltă a trenului. Sunt rămășițele foste mine de huilă, cărbune superior, exploatare începută la sfârșitul secolului XVIII cu coloniști veniți din Austria. Exploatarea a ajuns la 1200 metri adâncime, a fost închisă în 2006, după o explozie în subteran în care au murit 7 mineri. Continuăm să urcăm munții Aninei prin Parcul Național Semenic, Cheile Carașului. Parcurgem viaductul Anina, având 29,6 metri înălțime, 95 metri lungime, construit în curbă cu rază de 114 metri. Din cele 3 deschideri, cea centrală de 30 de metri este un tablier metalic montat în 1973. După viaductul Anina urmează tunelul Schulz, lung de 60 de metri. În dreapta jos, Valea Gârliște, cu ultimele case din Anina. Înainte de a ajunge la halta Gârliște, mai trecem încă prin 3 tuneluri scurte și apoi prin tunelul Gârliște, cel mai lung. Primele exploatări de huilă din Banat s-au deschis la Anina, Doman și Secu în anii 1771-1778, motiv pentru care statul austriac a construit în perioada 1847-1854 prima cale ferată din România, Oravița-Baziaș, lungă de 62,5 km, pentru transportul cărbunelui la Dunăre și apoi în Austria pe fluviu. Imediat s-a pus problema completării transportului feroviar a produselor miniere din zona Aninei până la Oravița, dar se ridicau probleme tehnice. Au fost mai multe proiecte, dar construirea a fost pusă în practică după preluarea liniei în 1855 de către STEG, specializat în construcția de căi ferate și care a finalizat-o în perioada 1860-1863. Suntem în munții Aninei, iar în dreapta vedem Valea Gârliștei cu rezervația naturală Cheile Gârliștei, având 9 km lungime. Cel de-al treilea tunel scurt, înainte de marele tunel Gârliște. Linia ferată, care până acum a fost paralelă cu Cheile Gârliștei, începe să se îndepărteze spre nord-vest. Linia Oravița-Anina, prima cale ferată montană de pe teritoriul României, a fost inaugurată la 15 noiembrie 1863 cu o locomotivă care trăgea 6 vagoane. A trecut nașul. Au trecut peste 5 ani până când în 1869 s-a dat în folosință și prima garnitură de tren pentru călători și poștă. A fost o lucrare inginerească dificilă, situându-se într-o regiune greu accesibilă a munților Aninei. Vedem zona de platou înaltă a acestor munți. Deși distanța aeriană între Oravița și Anina nu depășește 15 km, calea ferată măsoară mai mult decât dublu, linia având o lungime de 33,4 km. Intrăm în tunelul Gârliște, care este și cel mai lung, 660 de metri, dintre cele 14 tuneluri ale liniei. Ar fi singurul tunel în linie dreaptă. E destul de întuneric, dar nu trebuie să vă fie frică. Parcurgerea tunelului a durat exact 4 minute și 12 secunde, dar noi mai reducem din timp. Zona Gârliștei cu tunelul și halta care urmează are o importanță specială, fiind sectorul cel mai înalt și locul de schimbare majoră a direcției.
Dacă până aici, de la Nina, am urcat pe direcția nord, urmează să coborâm spre Oravița pe direcția generală sud-vest. Fiind în linie dreaptă, luminița de la capătul tunelului se vede de la mare distanță. Linia Oravița-Nina, pe cei 33,4 km, străpate nu mai puțin de 14 tuneluri, totalizând 2,1 km, precum și 10 viaducte, totalizând 843 de metri, de asemenea 89 pasarele și tăieturi în stâncă, ce sumează 21 de kilometri, la care se mai adaugă ziduri de sprijin pe o lungime de 10 km. Toate acestea au fost făcute manual pentru că dinamita încă nu era inventată. Alfred Nobel, 1867. Oprim în halta Gârliște, care inițial se numea Carașova, la kilometru 25 de la Oravița. Al doilea tronson, cel central, Gârliște-Maidan, are 16,2 km, viteza maximă rămânând aceeași, adică 20 km la oră. Tronsonul conține două pante de 20 la 1000, fiind la urcare, deci în sens invers deplasării noastre, cea mai grea porțiune. Pe alocuri auzim scârțit de roți. Lucrurile amintite au fost făcute cu forțe de muncă locală, dar au fost aduși și mulți meșteri pietrari din Italia, numiți friulani. O parte rămânând în zonă, mai ales în cele două orașe de la capetele liniei, urmașilor trăind și astăzi. Linia Oravița-Nina a fost o realizare tehnică deosebită, mai ales pentru acele vremuri. Linia rămânând aproape neschimbată, doar cu unele lucrări de întreținere. Kilometru zero al liniei este Oravița, după care se succed următoarele stații pe care noi le parcurgem, însă în sens invers. Kilometru 0 Oravița, kilometru 6 Brădișorul de Jos, kilometru 12 Dobrei, kilometru 16 Lișava, kilometru 17 Ciudanovița, kilometru 25 Gârliște, kilometru 34 Anina. Căile ferate de stat austriece au exploatat linia din anul 1863 până în 1891. În anul 1891 a fost naționalizată și trecută în exploatarea căilor ferate ungare. În anul 1918, calea ferată Oravița-Nina a trecut în proprietatea statului român, fiind exploatată până în prezent de căile ferate române. Ziduri de sprijin care pe întreaga linie totalizează 10 km. Calea ferată Oravița-Nina este de un pitoresc deosebit datorită peisajului montan și a numeroaselor lucrări de artă. Este supranumită Semeringul Bănățean, datorită asemănării cu vestita cale ferată Semmering din Austria, aceasta din urmă fiind construită între anii 1845-1854. De la halta Gârliște până la viaductul Jitin, cel mai mare al liniei, trenul trece prin 3 tuneluri. Primul tunel, acesta. Linia ferată Oravița-Nina se mai remarcă prin 2 parametri care ies din tiparele obișnuite și care, în prima perioadă de exploatare, au condus la necesitatea proiectării și construirii unor locomotive și vagoane speciale. Cei 2 parametri sunt declivitatea sau panta și raza de curbură. În dreapta, drumul județean 573 Oravița-Ciudanovița, înainte de halta Ciudanovița. În dreapta și pe care urmează să o traversăm, ajungând pe celălalt versant, este Valea Jitin. Fiind foarte adâncă și linia trebuind să urmărească curba de nivel, ocolul văii este lung. Viaductul Jitin este construit în curbă cu raza de 114 metri și este cel mai lung de pe traseu, 130 de metri. Are 5 deschideri, la mijloc cu un tablier metalic și înălțimea pilonilor centrali de 35 metri. Al doilea tunel din cele 3 până la viaductul Jitin. Al treilea tunel din cele 3 amintite. Ne cerem scuze, dar din cauza unor nesincronizări am ratat filmarea capătului viaductului Jitin, continuând direct cu tunelul următor. Viaductul Jitin.
Suntem în tunelul Dolhov, primul din următoarele 3 dintre viaductul Jitin și gara Lișava. Nu știm dacă este adevărat, dar acest tunel ar purta numele arhitectului Johann Ludwig der Dolhov, care, considerându-se vinovat de un prim eșec al perforării tunelului Gârliște, unde galeriile pornite de la capetele tunelului nu s-au întâlnit, s-a sinucis aruncându-se într-o prăpastie de pe unul din viaductele liniei. În dreapta am văzut celălalt versant al văii Jitin, pe unde am trecut înainte de viaduct. Tunelul Maniel. Linia ferată urcă de la altitudinea de 218,7 metri în Oravița la 556,4 metri în Anina, rezultând o diferență de nivel de 338 de metri și teoretic o pantă medie de 9,9 la mie. Încă vedem cresele calcaroase de pe versantul drept estic al văii Jitin. Peisajul este superb. După părerea noastră, diferența de nivel urcată este mai mare, deoarece vârful traseului nu este în Anina, ci la Gârliște. Înclinarea maximă standard acceptabilă pentru liniile montane ar fi de 14 la 1000, dar această linie are și sectoare cu panta de 20-21 la 1000. Pantele maxime se înregistrează în zonele Lișava și Gârliște. Sub noi, iarăși drumul județean 573, înainte de halta Ciudanovița. Punct oprire Ciudanovița, kilometru 17, de la Oravița. Imediat urmează tunelul Lișava. Traseul liniei are circa 160 de curbe. Raza unor curbe este de numai 114 metri față de 150 de metri cât are minim curba standard normală. În vederea îndeplinirii cerințelor speciale ale liniei, respectiv de pantă, viteză, forță de remorcare, rezistența șinelor, a fost proiectată o locomotivă tender specială în care căruciorul cu apă și combustibil era atașat locomotivei printr-o articulație specială. Traversând drumul județean 573 Oravița-Ciudanovița, înainte de gara Lișava. Gara Lișava, recent renovată, kilometru 16, de la Oravița. Prima locomotivă, denumită Steyerdorf, construită în 1861, a fost adusă de la Viena cu vaporul pe Dunăre până la Moldova Nouă și de acolo trasă de 40 de perechi de boi până la Oravița. În perioada 1861-1867, firma vieneză STEG a construit 4 astfel de locomotive. În perioada 1881-1884 au fost introduse alte locomotive tender, ceva mai rapide, având viteza maximă 35 km la oră. Între stațiile Lișava și Dobrei traversăm 2 mici poduri. La rândul lor, aceste locomotive au fost înlocuite de locomotive tender din seria CFR 40.000 fabricate la uzinele Reșița, special pentru această linie. În anul 1956, pe linia Oravița-Anina, au fost introduse locomotive mai puternice din seria CFR 50.000. Un alt tunel și probabil ultimul, sau primul dinspre Oravița, dacă nu am ratat vreunul. Totuși, locomotiva cu numărul 50.065 pe care o vom vedea în gara Oravița este mult mai veche, din 1921 și făcută la Viena. În cea de-a doua jumătate a perioadei comuniste, creșterea producției miniere a impus și creșterea capacității de transport, astfel că în anul 1977 a fost introdusă dubla tracțiune cu aburi, iar în 1980 dubla tracțiune diesel electrică cu locomotive LDE 125 având 1250 cai putere. Trecem fără oprire prin halta Dobrei, kilometru 12, de la Oravița. Vedem un turn de extracție rămas amintire de la fostele exploatări de uraniu.
În perioada comunistă, în sectorul Lișava, Ciudanovița, Dobrei, Maidan, au fost exploatări de uraniu care au atras mii de muncitori veniți din toată țara. În prezent se spune că zona ar fi moartă din punct de vedere economic. Am ajuns iar lângă drumul județean 573, Oravița-Ciudanovița. Undeva pe aici, la circa 3,2 km după Dobrei și la 2,8 km înainte de halta Brădișorul de Jos, este punctul Maidan, kilometru 8,8 de la Oravița, care face trecerea la ultimul tronson, Maidan-Oravița, 8,8 km, cu panta redusă și viteza maximă mai mare, 40 km la oră. O pădure ca în junglă. Pe acest tronson, Maidan-Oravița, există 6 poduri, din care primele 2, mici, sunt înainte de halta Brădișorul de Jos. În vale vedem partea estică a satului Brădișorul de Jos. Și astfel călătoria noastră pe calea ferată de la Nina la Oravița se apropie de sfârșit. A durat aproape 2 ore, de jumătate față de cele 4 ore cât dura în secolul XIX. Halta Brădișorul de Jos, kilometru 6, de la Oravița. După halta Brădișorul de Jos, traversăm un drum secundar și imediat urmează viaductul Racoviță 1. Viaductul Racoviță 1 are 11 deschideri, lungimea de 115 metri și înălțimea maximă de 26,5 metri, fiind unul dintre cele mai importante. În dreapta, spre nord și vest, se deschide Câmpia Carașului. Trecem peste viaductul Racoviță 2. În dreapta, satul Răchitova, aparținând de orașul Oravița. Urmează periferia estică a Oraviței, Triajul, și ajunge la gara Oravița, kilometru 0 a liniei ferate Oravița-Anina. Gara Oravița, construită în 1847, este un monument istoric, cea mai veche gară din România. Gara Oravița este capătul de linii al celei mai vechi linii ferate din România, Oravița-Bazia, 62,5 km, construită în anii 1847-1854 și tot ea este capătul de linii al celei mai vechi căi ferate montane, Oravița-Anina, 33,4 km, construită în anii 1860-1863. Am ajuns la destinație, Gara Oravița, kilometru 0. Tot în gara Oravița așteaptă să fie reparată și repusă în drepturile turistice ultima locomotivă cu aburi care a circulat pe această linie, făcută în 1921 la Viena și care trăgea 4 vagoane.